Ești la început de drum și vrei să te perfecționezi într-un domeniu în care simți că îți lipsește o piesă din puzzle? Lucrezi în domeniul topogeodezic, dar nu ai toate informațiile practice? Academia de Topografie este un proiect susținut de Explorate Group. Aici, inginerii prind încredere prin practică și ghidare în proiecte aplicate. Pentru a veni în sprijinul inginerilor geodezi, am lansat calendarul de toamnă cu 4 sesiuni active. Profită chiar acum de reducerea Early Bird de 15%, reducere la orice curs. Vii cu un prieten, coleg, reduceți ambii până la 30% sau alege mai multe cursuri și economisești progresiv până la 30%. Știm că sămânța excelenței trebuie plantată încă din studenție, așa că venim cu o noutate pentru studenții aflați în ultimul an. Oferim 2 locuri gratuite la fiecare curs. Trimite-ne un CV și spune de ce să fii tu cel ales și cursul la care dorești să participi. Alege cursul de perfecționare de care ai nevoie.